În România, orice om de munte e fascinat de făgărași. Unii îi admiră măreția vârfurilor de peste 2500 de metri, alții culoarea lacurilor sau sălbăticia multor văi și piscuri făgărășene, unde au pus piciorul prea puțin și n-a înfipt nimeni steaguri. Unora le plac diminețile la cort în făgăraș, celor mai matinali răsăriturile lui exemplare. Custurile și strungile sunt motive pentru alții. Cei mai curajoși, însă, îl preferă pentru rapiditatea și forța teribilă cu care trece de la ceață la arșiță, de la ninsoarea poveștilor de gura sobei la viscolul care te face să te întrebi dacă nu era mai bine să rămâi, să amâni. Pe noi ne-a cucerit în toate aceste ipostaze, dar și în altele, simțite individual și trăite colectiv, în toate anotimpurile, cu toate nuanțele lor din acest microclimat. Așa am ajuns să ne propunem a-l vedea dintr-o bucată, să ne lăsăm fascinați de puterea cu care rânduiește munții și dealurile din jur. Plecat am 9 din Vaslui și cu sergentul 10. Sunt versuri care transpun aceeași determinare cu a noastră, doar că fiecare dintre noi nu mergea să se răzbească decât cu sieși, iar grupul n-a avut sergent, ci inginer. A fost blând cu noi, de-aia îl iubim. Din Rudărița, nu din Vaslui, ne așteaptă o urcare pieptiș-pieptiș. Nu ne tulbură decât ceața care ne trimite în nevăzut și necunoscut. Răcoarea de după ploi ne asigură totuși un start la temperaturi normale. Zmeura e prea bogată pentru determinarea de care vă spuneam, așa încât apar întârzieri iminente, dar nu abateri. Din cețuri a apărut și Catarina din Cehia, cu care ne-am intersectat o bucată de drum. Mai curajoasă decât noi, mai ales când a răzbit singură, așa cum era, în fața câinilor de la o stână. Primul lac, Luțele, ne îndeamnă să simțim. De la formă îi se trage. Coborârea spre Zârna e urcarea și coborârea actorilor de pe scenă, printre spectatori muți. Facem slalom printre fumuri de ceață, apoi se închide cortina primei zile. Pe o vreme dureros de previzibilă, părăsim refugiul Zârna, iar cețurile ne urmăresc sălbatic. Noroc că avem și mici acrobații în program. Una dintre numeroasele lecții de geografie aplicată are loc deasupra lacului Zârna, pe care apucăm să-l vedem în ferestrele Vălătucilor. Lacul Urlea aproape că urlă la noi să-i prindem albastrul într-un cadru. Prindem și Acvila de munte, specie pe cale de dispariție, deci apariție inedită în tura noastră. Forța ghearelor unui mascul este de 15 ori mai puternică decât strânsoarea mâinii unui om obișnuit. Mai interesant este că o femelă de Acvilă este de 2 ori mai puternică decât masculul și mai mare.
Spre sud se deschide larga vale a Bândei, ce ne va străjui până după prânz. Aici, izvorul Bândea se unește cu firele Gălășescului Mare și Mic, ce și-au obârșia sub vârfurile omonime pe care traseul le ocolește ușor, fără însă a ne scuti de niște urcări abrupte. În sfârșit, vedem un refugiu pe vreme chiar bună, fereastra mică a Sâmbetei, situat la 2196 de metri. Vedem și urcarea pe Gălășescu Mic, neapetisantă. Trecem de fereastra Răcorelelor și privim literalmente cu sete la creasta tăioasă ce se așează între noi și vârful Gălbenele. Lăsăm în urmă, tot spre sud, căldarea Văii Rele a Gălășescului, unde se arată curajos lacul Gălășescu. Miorița și colegele ei sunt mereu cu noi. O încântare să le vezi aranjate în șir pe munți. Hârtopul Ursului este ultimul hop înainte să ni se deschidă căldarea Văii Rele, unde ne reîntâlnim cu Ceața. Urmează să ne bucurăm de cei 2517 metri ai vârfului Viștea Mare, într-o mare lăptoasă și rece. Peisaje, episodul viitor. Cina la cort în șaua corabiei se află sub semnul apei pe care o descoperim totuși cu ajutorul băieților, dar și sub semnul lunii prea pline. Ea își revarsă razele peste tabără, deschizând cortina serii celei de-a doua zile. Glorie strigăm deseori, dar și când vedem fenomenul, ne înghesuim la cadre glorioase în cele 2-3 minute cât stă cu noi. Plăpumioare aranjate recompun văile. Diminețile la cort sunt cele mai tari. Evident, n-am mai pleca, doar că avem ceva de tras și azi. Ne credeam mai aproape de Podragu, dar întâi urcăm muntele Podul Giurgiului, flancat de șaua omonimă la nord-vest și de șaua Ucea Mare la sud. În sfârșit, vedem lacul și cabana Podragu. Ne imaginăm chiar berile cum ne-ar aștepta și facem câteva calcule. Căldarea Podragu este spectaculoasă, dar și mai tare ne place muchea tărâța pe care unii dintre noi au încercat să o străbată cu vreo 2 săptămâni în urmă. Lacul Podul Giurgiului, unde ne așteaptă o pauză cu apă rece, se ivește. La fel și prima limbă de zăpadă din tură, făcând pod peste izvorul Podul Giurgiului.
Chiar dacă nu se vede în imagini, la lac ne permitem un soi de duș și ne jucăm de-a mașina de spălat. E un joc vechi, practicat de femei pe la râuri, în trecut. Cum traseul ocolește vârful Mircii, unii dintre noi urcă totuși pentru o perspectivă îmbogățită. Coborâm lin, urmând apoi o porțiune recomandată cu precauție celor cu rău de înălțime. Poteca se înghesuie către nordul versantului printre pietre, iarbă și flori. Tot la lecție. Oare cine iese la tablă azi? Dar nu e așa de greu, devine chiar simpatic pentru că ni se predă Buda, lacul Buda, unde și are obârșia superbul pârâu. Ajungem la monumentul Nerlinger, ridicat după accidentul avut de Richard Nerlinger și Herta Ruzicka în 1934. Întrezărim acum zona expusă a celor 3 pași de moarte. În ciuda aparențelor, denumirea nu are legătură cu gradul ei de dificultate. Fostă graniță între Imperiul Austro-Ungar și țara românească, accesibilitatea ei dinspre nord o făcea să fie punct de trecere pentru cei ce voiau să ajungă în Muntenia și care se supuneau riscului unor gloanțe. E o legendă, totuși. Pe cele 3 piscuri sunt montate lanțuri, astfel încât orice escaladare atentă are 101% șanse de reușită, 1% așa, ca premiu. La fereastra zmeilor pare că însăși respirația lor suflă prin deschizătura de calcar. Această rocă este o intruziune ciudată în noianul de șisturi cristaline al făgărașului. Paradoxal, căldarea fundul Caprei își arată fața, deci locul de unde izvorăște pârâul Capra, componenta vestică a râului Argeș. Zoom pe ciudata formațiune, acul Revolver, care, probabil, noaptea trage artificii de stele. Nu ne vine a crede că venim de dincolo de vârful din ultimul plan. Verdele lacului Capra apare ca nuanța speranței unei reușite, punctul dorit exemplar care, pentru noi, semnifică apropierea de finalul asaltului celei de-a 3-a zile. Monumentul din imagine a fost edificat în memoria a 4 alpiniști uciși de avalanșă în 1963. Ne apropiem de civilizația sălbatică a căldării Bâlea, așadar ultima coborâre printre milioane de pietre. Ia uite, atât! Mare compoziție! Ia uite, hop! Și hai și la mine să-ți dau darul. Ia zi, inginer, a fost bun? A fost bun, trăiască Miri, trăiască nașul mare, Ce să știam în ciorapii? ocru mare. Să dăm și noi ceva la tânăra familie, nu? Nu le dau nimic. N-am mâncat, n-am băut, nu le dau nimic. Să-și facă dacă le trebuie. Să-și facă, sigur. Ce mie mi-a dat Trebuie să-l cineva? bag și pe ăsta micu, că e, uite, e unul mare, nu încape. Începe să crească. Dis de dimineață e o liniște incredibilă pe Transfăgărășan și atât de devreme încât și între noi s-a așternut. Apa înseamnă pauză.
Ne aliniem la fereastră, fereastra Bâlei. Alt munte, alte miorițe. Suntem deasupra lacurilor Paltinu. Cu nădejdea dimineții ne uităm spre Lespezi Călțun, scoțând din minte că astăzi trebuie să trecem cu mult dincolo de el. Din vârful Lăițel avem perspectiva asupra vârfurilor Vânătarea lui Buteanu și Capra, dar și peste ascuțimea sa, Podragu. Coborârea în unghii de pe vârf e simțită mai ușor datorită imaginii Călțunului. Locul unde se întâlnesc toate vânturile făgărașului, Căldarea Călțuni. Refugiul vechi este încă aici. În portița Călțunului, cețurile ne cheamă a câta oară la spectacol, unul magnific. Cu doamne și domni înaintăm pe strunga Doamnei. Și iată bucăți de vest de făgăraș cu aromă de final de tură, șerbota, ciortea și boia. De pe Negoiu, cu norii săi, îl salutăm respectos pe moldoveanu, cel pe care am reușit să-l vedem doar de departe. Spre nord-vest apare cabana Negoiu, prilej de amuzament între noi, cei cu standarde diferite. După masă, desertul ne va fi servit de partea cea mai spectaculoasă a traseului nostru, cu Stura Sărății. Iar sărătura ne face o sete teribilă. Căutăm umbre la fiecare pasaj, etalându-ne abilitățile fizice și, de multe ori, psihice. Vestul sălbatic al făgărașului.
Pune piciorul sub tine, dreptul sub tine. Mai sus. Așa, acolo. Te-ai ridicat. Ai grijă aici când ești de pe lanț. Suntem aproape de o victorie intermediară a celei de-a 4-a zile, vârful Șerbota. O pauză pentru odihnirea agitațiilor de custură este absolut necesară. Razele cad deja prea oblic pentru ceea ce estimasem noi. În această lumină portocalie curată se închide geana penultimei noastre zile. Înnoptăm la refugiul Scara. Cu gândul la ultimul asalt și la tot ce ne așteaptă când vom da rucsacul jos din spate, țintim vârful Scara, loc cu amintiri amestecate dintr-o tură complexă de iarnă. Soarele desenează contururi de piscuri de peste 2500 de metri. Astăzi s-au desaturat culorile Făgărașului. O bucată de lună a fost uitată pe cer, prilej de reflecție a sergentului inginer. Nu ne gârbovim coborând din Gârbova, pentru că urmează să apară lacul Avrig. Forma prelungă a lacului se arată ultima oară în portița Avrigului, pe semne și vreo poartă a brizelor. De aici ar trebui să fie floare la rucsac, dar, așa cum ne-a obișnuit Făgărașul, după fiecare șeuță se mai ivește o urcare. Curbele de nivel sunt curcubeie pe talpa bocancilor și în genunchii solicitați. Mulțumim în gând celor care au făcut poteca, ocolindu-l totuși pe suru. Văcuțele ne arată că suntem atât de aproape. Ele cum rezistă pe arșița asta? Dăm lucrare de control din geografia Făgărașului. Unde suntem și cât mai facem până la Turnul Roșu? Dacă n-a fost rost de capre negre, merităm măcar un țap alb. Urme de infrastructură apar dinspre Lazaret, un drum absolut fără sens. În leitmotiv, apa. Mamă, ce rece! Asta o fi apă cu părintă. Ai-ho, suntem pitici mișto. Chiar mișto, să știți. Luăm prânzul la prima umbră întâlnită. La Turnul Roșu e loc de duș, de relaxare și de împachetat pocanci. Gata, am fost cuceriți de Făgăraș. Valea Oltului nu e atât de aglomerată cum ne sunt nouă gândurile, amintirile și senzațiile. Șoseaua ne e tranziție între această aventură și rutina zilelor ce vor urma. Am avut victorii individuale, dar și victoria colectivă. Am primit tot ceea ce putea oferi Făgărașul mai frumos. Cețuri diverse în siluete necunoscute, lumini exemplare, mări de nori, izvoare reci, dar dimineți calde, culori de toate soiurile și gloria. Mulțumim înălțimea ta, onoarea a fost de partea noastră.